Ei, salut! Astăzi vreau să încropesc o pereche. Încerc o combinație puțin mai așa, un porumbel de demi-fond-fond cu o femelă de maraton extrem. Să facem și prezentările. Masculul este un porumbel de Gabi Van den Abele, Gui Vinoa, de la vorul meu Nicula Gabriel. Este un consacvin din doi frați buni. Părinții lui fiind frați cu tatăl campioanei naționale UCP al lui Rădulescu Giulian, frați buni, părinții lui. Bunicul porumbelului fiind fiu direct Gabi Van den Abele, cumpărată de Francescu Valentin, direct de la Gabi Van den Abele, și tatăl bunicului lui fiind campion național demi-fond palmares UCP 240. Și această femelă o am de la Grosul Marius, ea având ca bunici, toți bunicii au fost în expoziția națională la maraton palmares, un bunic zburat cu dartul clasat, Krasnodon clasat, făcând azi maraton cu etape de peste 1000. Maraton palmares. Super combinații de porumbii în această roșie, marca Stanilie.